Bună ziua, prieteni, și bine v-am găsit la un nou video. Astăzi filmăm porumbeii lui Alex. Așa ne-am decis. Nu, Alex? Da. Așa-i? Filmăm porumbeii tăi? Ce porumbei ai tu aici? Am o pereche de gușați. Da. Am mai mulți voiajori. Femela fiind asta. Așa-i? Masculul meu murit și am luat altul. Și ai schimbat masculul. Da. Și ai mascul acolo sus. Dă loc de acolo, să miște. Să vedem. Frumos masculașul. Așa. Ce mai ai tu aici? Ăștia? Ce-s cu ăștia doi? Ce? Ăștia doi ce-s cu ei? Voiajori. Îți pereche? Da. Care-i masculul? Care-i femela? Asta e masculul. La vânăt? Da. Asta e femele. Și asta e femeluța? Da. Care îți plac ție mai mult? Perechea asta, masculul ăsta cu femela. Da. Da. Altceva? Și gușați îmi plac. Aici ce avem? Un jucător. Așa-i? Da. Sau nu așa? Ce îmi poți să spui despre ea? S-a lovit. A fost lovit. Care-i femeluța lui? Asta de aici? Asta. Foarte activă. Și altceva. O pereche de roșii voiajori. Femela asta. Masculul. Aici. Am înțeles. Cum de te-ai gândit tu să-ți ții porumbei, să cumperi porumbei, să-ți achiziționezi porumbei, că practic nu chiar de mult ai apucat tu de porumbei. Am văzut la un târg și mi-a plăcut. Da, Și am vrut să-mi iau și eu. da. Am început cu 6 și acum am 12. Da, 6 perechi, nu? Da. Aici ai o perechi albi. Femeile și mascul au făcut ouă. Și în continuare ce ai de gând să faci? Să-mi strâng mai mulți porumbei. Mai cumperi sau vrei să crești pui din ăștia? Să cresc pui și să mai cumpăr o pereche de voltați. Voltați? Frumos. Am înțeles că ai făcut și tu un video și vrei să-l atașezi aici în continuare la Da, filmarea asta, nu? da. Așa o să facem. Porumbeiul pasiunii.
Am doi care sunt sperioși și sunt grei de prins. Da. Ai doi care prins mai greu. Uh-huh. Înțeles. O femeie de jucător și un voiajor. Da. Ce ai tu aici? Avem aici un voiajor. Da. Asta e greu de prins. E greu de prins, dar totuși l-ai prins, nu? Aha, Și un mascul. da. Are inel. Unii dintre ei n-au inel. Dar nu au toți. Da. Vede. 2024. De anul trecut, masculaș tânăr. Tânări. Frumos. Femeia lui stă pe ouă. Femeia lui pe ouă acolo. Aha. Să vedem. Mi-a scăpat. Și am prins-o. Da. Stai acolo cu minții. Îți plăcea scan de vreme, totuși că e frig. Suntem totuși în februarie. Da, vom vedea. Așa este. E un mascul roșu. Nu am cum să prind femeia. Eu aș prinde, nu am cum. Nu? Îți dai voie să stai pe ou, nu? Acum mai prind un roșu. Acum o femeie. Prins acolo femelă. Are inel. Asta. Asta. De 2023. Nu știu dacă se vede pe filmare. 2023. E sperioasă. Da. Foarte. Nu că e sperioasă, e foarte Da, sperioasă. și cu masculul de acolo, nu? Da. Penelul verde. La fel. Aici un mascul de jucător de galat lovit. L-a prins mâța. Băgat mânța gheara. Prin plasă. Alb cu negru. Frumos. Ăsta nu are inel. Acum să prindem femeia lui. Hai să mă chinui, tata e sperioasă. E mai iute. Să mă chinui să o prind. A avut o pană în ochi și nu am mai văzut. Da. Am scos-o. E greu de prins. Foarte agilă, nu? Și e foarte mică. Micuță și drăguță. E la fel, tot alb cu negru. Și nu stă și o țin. Asta e locul lui, e? Vrea să se plece. Hai, du-te, stă, uite. Uite, acum nu mai vrea să plece. Aici stă. Și ți-e dragă, nu? Frumoasă. Hai, nu pleci. Uite. Avem și un voiajor care e nou. Femeie. Și asta e rapidă. E Ia rapidă? să-i de prins. Nu reușesc să prind. Deci am pus-o într-un colț și am lăsat-o să plece. Hai, du-te acolo. Uite că nu era să o prind. Stai aici. Am prins-o. Stai, am prins-o de aripă. Am prins-o. E nouă asta. Da. Cea mai nouă care o am. Și ți-e dragă, ți-e colorată, așa, nu? Și frumoasă. Alb și vânăt. Are mai multe culori pe ea.
are inel. Foarte bine, foarte frumos. Numai că nu se vede că e murdar tot. Da? Și pe ea ai împerecheat-o cu masculul vânăt de acolo de jos, Da. da? Aproape la fel. Aproape. Da. Frumos și masculul. Femeia, am cumpărat, am crezut că avea femele, numai că era totul mascul, numai că era solzat. Da, ai crezut că-s pereche și de fapt erau doi masculi, nu era pereche, nu? Da, erau doi masculi. Și ai adus altă pereche la vânăt. Da, am adus o femeie și am împerecheat. Foarte bine. Frumoase. Frumoasă. Albii sunt grei de prins că sunt sperioși. Da? Sunt foarte agili, nu? Masculul nu are inel și femeia are. Masculul îl cheamă Snow. Femeia nu i-am pus niciun nume. Da. Nu m-am gândit încă ce nume să-i pun Am înțeles. și am lăsat așa. Da, încheiem pentru azi filmarea. Și apoi o mai filma cu altă ocazie. Când o să mai iau porumbei. După ce ți achiziționezi voltață, da? Da. Bine, atunci. Toate cele bune. Salutăm de aici, de la țară. Pa! La revedere! Salutare tuturor, eu sunt Alex și am porumbei. Am o femeie de voiajoară, uitați acolo, a făcut ou. Mai exact nu știu câte au făcut, dar au făcut. Acum au făcut, că acum am venit și eu aici. Am o pereche de gușeți, de jucători de galați și de voiajori. Altă pereche de voiajori. Am o pereche de voiajori roșii. Uitați, două perechi. Am, ba nu două, ba da, una am așa. Și un jucător aici de galați, femelă. A, uite-o. Am și masculul, uite-l. Aici, lovit la picior. Aici lovit. L-a prins mâța. Dacă mai era o leacă și-l prindea de tăți. Femeia asta ouă au făcut, dar nu știu câte. Întrebarea mea, câte ouă au făcut? Dar nu se vede. Se vede o leacă câte ouă au făcut, dar unul eu văd, dar nu știu ce-i. Femeia sau mascul. Am mai mulți porumbei, am pe la 12, parcă 12 sau 11. Am o pereche de voiajori albi, o pereche de satineți, altă pereche de voiajori roșii. Femeia asta de acolo, care face ouă, cu masculul acesta, cred, sau cu acesta. Nu le știu așa de bine pe perechi și știu cel mai bine alți voiajori. Știu alți voiajori care sunt pe pereche, ăia albi. Și mai am satineții ăsta cu femeia aia de acolo. Și cam atâta. Am uitat să vă zic, și o pereche de gușet, masculul mi-o mori și am alt mascul cu femeia asta, frumos. Masculul sperios, în el, e de 2024 și sper să reziste puiul, sper. Dacă face ouă, sper să reziste puiul, sper asta. Și atât a fost cu vlogul ăsta, pa, pa!